Celei învinse, de Ion Minulescu. Recită Răzvan Buluș. Ce glas de clopot! O, oh, ce glas de clopot spart și răgușit! Nu-l mai cunoști? E același glas ce ți-a urat sunt ani de atunci. Bine-ai venit! Ți-aduce aminte cum suna ca într-un ajun de sărbătoare? Suna ca în zilele când moare cineva. Suna ca și azi, neîncrezător în viitorul morților. Ascultă-l bine! Tu ce porți în păr cu un flori crescute pe țărmul mărilor străine, ascultă-l bine, tu ce porți în ochi opalele întristării topite în lacrimi verzi de mare. Ascultă-l bine tu ce porți pe buze purpura în serării și în glas cântări crepusculare. Ascultă-l bine. Ascultă-i notele de aramă ce-ți par acum necunoscute și amintește-ți seara în care sunt ani de atunci. Ca și în astă seară veneam tăcuți ca primii oameni pe drumul celor dați afară din raiul primei fericiri. E același clopo de altădată, e același grav proroc ce împarte drumeților netălmăcite și cobitoare prorociri. Și acum dăm mâinile, dăm ochii, dăm gura, dăm viața toată, sărmană învinsă, dăm trofeul victoriei, iar mâine în zori, fi liberă din nou și întoarce din drum pe noi învingători. Oameni buni, dacă vă place poemul, dați un like și un share. Și dacă vreți să ascultați mai multe, abonați-vă la canalul meu, ca să fiți primii care află când le postez. Vă mulțumesc!